rog, o cafea. Da? Am ajuns. Bine ați venit! Gabriela Szabo aleargă în proba feminină de 3000 de metri, încercând să cucerească primul titlu important din acest an, anul 2000, an olimpic. Gabi Szabo are numărul 452 de concurs și este acum deja a recunoscut-o în poziția secundă. Atleta română aleargă a patra cursă importantă în acest sezon, după cele de la Stuttgart, Liévin și reuniunea atletică de la Birmingham. Toate trei au fost câștigate fără drept de apel de Gabriela Szabo, care la Birmingham, într-o cursă transmisă de asemenea direct de televiziunea română, a încercat să bată recordul mondial, este cel mai vechi record mondial de sală, care aparține olandezei Ellie van Hulst. 8 minute 33 de secunde, 82 de sutim, performanță care reprezintă totodată și recordul european. Atleta română, într-un clasament general al tuturor timpurilor, se află pe poziția a doua. Atacă Gabriela Szabo, va fi ultima turnantă, le depășește fără probleme pe cele două atlete. Gabi Szabo intră prima în turnantă, urmată de Lidia Ciocea din Polonia. Gabi Szabo, un finish, ca de obicei, impresionant și câștigă pentru România cea de-a doua medalie de aur la această ediție a campionatelor europene de atletism. E dificil să o convingi să se îmbrace ca o fată răsfățată, scria în glumă o revistă Glossy în urma unui pictorial cu Gabriela Szabo. Odată îmbrăcată, constați că atleta poate fi oricând o divă. Însă, indiferent de circumstanțe, deținătoarea a patru recorduri mondiale este, în primul rând, campioană. Dragi prieteni, bună dimineața! Ținând cont de funcția recentă a invitatei mele din această sâmbătă, aș putea crede că voi lua micul dejun cu un oficial. Ei bine, nu. Ne-am gândit împreună să vă oferim așa, într-o dimineață de sâmbătă, o istorie a succesului, o confesiune și să vă aduc alături o prietenă. Bună dimineața! Bună dimineața și bine v-am găsit și vă mulțumesc sincer de invitație. O să încep împreună cu dumneavoastră o călătorie în timp, în așa fel încât să ajungem la ministeriat abia la sfârșitul cursei, de acord? Mulțumesc! Scuzați că vă întreb. Bună dimineața! Bună dimineața! Păi, acum o să mă prefac că beau numai fresh de portocale, da. Pentru că sunt așa... cu un campion la masă, renunț la croissant azi, numai azi. Uitați, eu aș dori o cafea și un croissant, cu mare drag. Expreso lung? Expreso scurt. Da. Croissant cu unt sau simplu? Simplu. Da. Până la urmă, ce facem? Susținem legenda sau o intensificăm? Cum se zice, campionii beau numai apă plată cu lămâie, e adevărat? Nu este adevărat. Depinde de specificitatea fiecărui sport în parte. Alimentația este sursa de energie pentru fiecare sportiv în parte și de acolo, de fapt, ne luăm toată energia și refacem organismul în așa fel ca a doua zi să fie la refăcut cât de cât în proporții de, să zicem, de 80-90%. N-am ținut un regim alimentar. Medicul lotului era foarte atent în colaborare cu antrenorul.
meniul era în așa fel alcătuit și în funcție de antrenamente pe care le aveam, în funcție de intensitatea antrenamentelor, etc., etc. Deci este o filozofie. Eu nu pot să cred că Gabriela Sabo, campioana, mânca ciocolată. Dar cum să nu? Era sursă de energie. Mâncam foarte multă ciocolată. Înainte de antrenament, după antrenament, aveam nevoie. Cerea organismul glucidele și atunci glucidele le luam din dulce. Chiar înainte de antrenamentul de după amiază, de exemplu, aveam ciocolatele mele favorite. Niciodată nu mi-a plăcut ciocolata simplă sau neagră. Nu, îmi plăcea ciocolata cu caramel. Ei, și mâncam două ciocolate cu caramel și mergeam la antrenament. Și mă simțeam foarte bine. Sau înainte de competiție, la fel. Înainte de a veni încoace spre gazdele noastre la Cafe Verona, mă gândeam că un film despre cariera dumneavoastră ar putea să se numească De două ori ocolul globului pe la ecuator. Ei, și în condițiile în care ați alergat, după socoteala mea, vreo 80.000 de kilometri. Așa e. Deci am socotit bine, deși matematica mea e fragilă. Ce înseamnă graba în condițiile astea pentru dumneavoastră? Mi-am dat seama că am alergat 80.000 de kilometri abia după ce m-am retras din activitatea sportivă. Sportul de mare performanță l-am făcut cu extrem de mare pasiune, cu foarte mare dragoste și de altfel s-au și văzut rezultatele. Totul venea de la sine. Nu eram învărșunată să devin campioană mondială. S-a întâmplat pur și simplu, datorită orelor de antrenament, numărului de kilometri pe care i-am parcurs în antrenament, conștientizarea fiecărui kilometru în parte. Că n-am fost un robot, mi-am gândit împreună cu antrenorul, dar eu, în special ca și sportiva, îmi gândeam fiecare pas în antrenament, de ce trebuie să accelerez, dar de ce trebuie să încetinez, de ce trebuie să, nu știu, să fac ruperea de ritm în momentul respectiv. Adică la mine era totul foarte gândit, de altfel și cursele, dacă vă uitați puțin pe imagini la curse, eram extrem de lucidă în curse și eram extrem de atentă la fiecare gest și mișcare a adversarilor mele. M-am întrebat continuu, așa ca un profan sedentar, de unde vine forța asta finală de la sfârșitul cursei. Toți comentatorii vorbeau aproape urlând despre finish-ul irezistibil, așa s-a spus, al Gabrielei Sabo. Erau lucrurile pe care eu le pregăteam în antrenament. Ceea ce ați văzut dumneavoastră la momentul respectiv pe televizor era doar rezultatul muncii și nimic forțat. Antrenamentele pentru mine erau mult mai grele decât competiția în sine. Îmi doream de multe ori să ies în competiții, tocmai să nu mă mai antrenez la intensitățile și la duritatea respectivă. Trăirile mele intense le aveam în antrenament și nu în competiții. Pentru mine competiția era o plăcere. Și cu toate pentru astea... că mă relaxam, așteptam să alerg, să mă întrec cu adversarele mele și niciodată nu mi-a fost frică de adversarele mai puternice sau cotate mai puternice decât mine. Întotdeauna mi-au plăcut cursele unde erau adversarele extrem, extrem de bine pregătite, pentru că acolo îți vezi valoarea. Nu îți vezi valoarea în cursele unde tempoul este lent sau adversarele cu rezultate mai slabe decât tine. Atletismul e totuși un sport al persoanei singure care aleargă, nu știu, însoțită de cine, de noroc, de propria voință, de conștiința destinului personal. Vă simțați așa, adversarele stânga-dreapta, vă mai gândeați la asta? La ce vă gândeați ca să ajungeți spre finalul ăla strălucit când urma aurul? Gabriela Sabo va face turul de onoare după ce a câștigat proba feminină de 5.000 de metri, a 10-a medalie olimpică de aur din istoria atletismului românesc. Cred că șansa vieții mele a fost că am fost descoperită, că am urcat în trenul corect și că am ajuns la destinație ca una dintre cele mai medaliate atlete ale lumii și cea mai medaliată atletă a României. Dați-mi voie să spun, 4 recorduri mondiale și numărând așa pe degete... Sunt 21. În 2012, Federația Română de Atletism a împlinit 100 de ani și s-a lucrat și la cartea de istorie a atletismului și atunci am aflat că sunt cea mai medalată atletă a României din toate timpurile.
Și că în palmaresul meu sunt 21 de medalii, foarte, foarte importante de altfel. Dar ceea ce vreau să scot în evidență este că, mă rog, dețin cele 3 medalii olimpice, aur, argint și bronz. Și că în spatele meu stau 7 medalii de campioană mondială, atât în sală cât și în aer liber, și că sunt prima atletă din România care am câștigat medalia de aur la un campionat mondial, adică în 1997. Sunt pentru prima oară în istorie atletismului românesc când aduc acasă în România medalia de aur. De 3 ori sunt campioană mondială universitară, deci pe lângă cele 7 medalii, da, așa mai adăugăm cele 3 medalii la campionatul mondial universitar și atunci se adună 10, plus medalele pe care le-am câștigat fie la cross și să, dacă ne ducem și la nivel de junior sau de juniorat, vedeți că de fapt am avut un parcurs extrem de valoros, adică de la 15 ani și până la 28 de ani când m-am retras din activitatea sportivă, sunt medaliată sau am fost medaliată la toate campionatele mondiale sau europene, mondiale, jocuri olimpice, campionate balcanice sau campionate internaționale. Eu am socotit altfel, că eu mă uit acum la dimensiunile, pur și simplu la dimensiunile, nu știu să spun altfel, vorbesc ca un om care nu aleargă niciodată. Dar când văd ce gazele sunt aceste africance care aleargă, mă gândesc cum s-a întâmplat miracolul cu fragilitatea româncei noastre de 40 de kilograme, care făcea 3 pași când alte competitoare făceau doar unul. Aici a fost secretul, pentru că eu sunt atleta sau sportiva care am, hai să nu zicem că am dobărât mitul sportivului înalt sau atletului înalt. Într-adevăr, eu am venit cu o altă statură, mult mai minionă, și întotdeauna se spune că modelul campionului primează. Deci dacă eu sunt Gabi Szabo la 1,90 m sau la 1,60 m, la 40 de kilograme și am câștigat, înseamnă că pe moment, în respectivul an, idealul pentru a alerga pe distanță este acel model. Cert este că după mine, toată Africa, sau și astăzi de altfel, dacă vă uitați puțin pe probele de semifond și fond, și mai ales la sportivele din Kenya și Etiopia, veți vedea că toate sunt de statură minionă. Pe aici, pe colo, mai apar din Europa sportivele mai înalte, dar este în dezavantajul lor. Și de ce spun asta? Pentru că forța și viteza se câștigă extrem de greu și mai ales pe segmente foarte înalte. Pe când pe segmente mai mici, munca este puțin mai diferită. Și atunci, până când atletul înalt ridică genunchiul, aterizează pe sol și pleacă, este pierdere de energie. Și atunci un sportiv de statură mai mică merge ca o bicicletă și este în avantaj. Mișcările erau mult mai simplificate și mult mai în avantajul meu față de un sportiv foarte, foarte înalt. Și plus de asta, cercetătorii le spun în felul următor, că întotdeauna impactul cu solul se face dublu kilogramelor tale. Adică dacă tu ești un sportiv de 1,80 m și ai 60 și ceva de kilograme, deci impactul pe sol este dublu kilogramelor tale. Iar eu, un sportiv de 1,60 m cu 40 de kilograme, deci clar că era în avantajul meu. De asta eu sunt o sportivă care nu m-am accidentat niciodată. Sau n-am avut niciodată probleme de accidentări serioase, decât dureri de astea inevitabile datorită muncii, dar n-am avut accidentări serioase care să mă scoată din activitatea sportivă pentru o perioadă destul de îndelungată și să fac recuperare. Aveți superstiții înainte de fiecare cursă sau o credință anume? Eu sunt sigură că în spatele acestui efort există totdeauna o metafizică, o precizie a gândului propriu care duce undeva dincolo de lumea reală. De fapt, încerc să vă aduc spre secrete personale care țin pur și simplu de o mitologie proprie. Întotdeauna, și mai ales la sporturile individuale, clar că se leagă o relație cu divinitatea specială. Pentru că ești, bine, pentru că ești bine pregătit, dar în momentul când intri acolo în stadion și vezi sute de mii de, sau 100 de mii de spectatori în tribună și că toți vuie și nu știu ce, emoțiile sunt destul de mari și atunci, da, crezi din toată ființa ta că acolo cineva sus te iubește și că te ajută. Și atunci, da, este o relație specială pe care noi o avem. Superstiții n-am avut, să fiu sinceră. Aveam câteva lucruri la care țineam extrem de mult. Modul cum mă îmbrăcam, pantoful, ciorapul pe care îl foloseam în timpul competiției. Întotdeauna mi-a plăcut, și nu că mi-a plăcut, dar întotdeauna aveam atitudinea asta de lider și mi-a plăcut ca eu să intru prima în stadion și indiferent că
să zicem, pe start list, eram a 10-a și trebuia să urmăm șirul să intrăm în stadion. Eu nu, eu întotdeauna vreau să fiu prima și m-au înțeles la un moment dat voluntarii și arbitrii și am zis, nu, asta este, hai să zicem, superstiție. Dar nu e nici măcar superstiție. Asta este atitudinea mea de a intra în stadion. Și întotdeauna când intram în stadion, îmi puneam așa în subconștient, da, eu voi câștiga, adică nu pierd cursa. Adică plecam extrem de focusată că voi câștiga. Se pornește într-un ritm ceva mai scăzut. A trecut în frunte Helena Iavornic, care are 32 de ani, fost campioană a țărilor din Mediterană la maraton. Deține recordurile slovenii la 5.000 de metri și la 10.000 de metri. A doua, conform obiceiului său, este Gabriela Sabo. Zorei Oaziz nu i-a convenit ritmul impus de alergătoarea din Slovenia. Trece în frunte, depășind-o ușor. Gabi Sabo o urmează pe Zora Oaziz, cu care a conlucrat foarte bine anul trecut la Berlin în ultima etapă dinaintea finalei a circuitului Golden League, unde a stabilit un nou record european pe distanța de 5.000 de metri. Iată-o depășind-o pe Zora Oaziz. Mai sunt 200 de metri din această cursă. Se pare că Violeta Beclea nu mai are nicio șansă să obțină o medalie. Sabo urmată de Zora Oaziz și Regina Jacobs. Ele vor da disputa pentru medalia de aur. Sabo accelerează puternic și caută să se desprindă. Deja are un avans de circa 10 metri în fața alergătoarei marocane. Nu mai poate pierde cursa. Va fi a doua medalie de aur pentru România, pentru Gabi Sabo, a treia pentru delegația noastră. 8:36:42, un rezultat foarte bun, al doilea din acest an, al Gabrielei Sabo și al ierarhiei internaționale. Două medalii de aur pentru Gabriela Sabo la această ediție. Nimeni nu a reușit în istorie să câștige două probe la campionatele mondiale de sală la aceeași ediție. Eu n-am plecat niciodată din start că voi pierde sau că mi se teamă de adversare sau că, nu știu, a câștigat cineva sau a alergat mai bine o altă sportivă cu puțin timp în urmă și, vai de mine, deja mi este teamă. Nu, aveam eu atitudinea mea, nu, eu câștig. Poate că asta face parte din mitologia scorpionului, cumva. A, da, să sunt scorpion. Am fost în deșert și am văzut că singura făptură care foșgăia noaptea prin nisipuri, înaintea tuturor, învingând orice, și localnicii m-au avertizat, mi-au spus, asta e vietatea care va trăi și dincolo de o bombă atomică. Era scorpionul. Atunci de ce să ne mirăm că intrați prima pe pistă? Mi se pare logic. Dacă ne uităm puțin în istoric, vedem că cei mai mari sportivi ai lumii sunt născuți în luna noiembrie, adică în zodia scorpionului, inclusiv și Nadia Comăneci, inclusiv și Maradona, și Pele, și Elisabeta Lipă, și mulți alți sportivi ai României, care au făcut istorie în sporturile lor, da, sunt în zodia scorpionului. Eu cred că este buna cunoaștere a propriilor resurse, așa îmi place să cred, pentru că vreau să mă leg de o confesiune pe care ați făcut-o de curând și chiar m-a impresionat, ați spus așa, corpul meu a fost împins să-și învingă limitele între 16 și 28 de ani. Mi se pare pur și simplu ieșit cumva din ordinea umană să poți miza continuu cu siguranță pe corpul tău care să nu te mintă, să nu te trădeze. Timp de 16 ani, asta am încercat, să mă împing eu limitele. Dar cum am făcut lucrul ăsta? Dacă stau astăzi și mă gândesc foarte bine, este că totul a fost o putere psihică ieșită din comun. Toate lucrurile astea vin din psihic, din dorință de a trece peste niște obstacole din timpul antrenamentului și de a fi tu mai bun de fiecare dată. Și că niciodată nu mi-a plăcut să fiu pe locul 2 sau 3, asta am spus-o de... și n-o spun pentru prima oară. Totdeauna mi-am dorit să fiu pe locul 1 și ca să fiu pe locul 1 a trebuit să muncesc de 10 ori mai mult decât celălalt, indiferent cât talent am avut. Chiar am rămas un exemplu și astăzi antrenorii în vârstă vin și îmi spun, Gabi, veneai prima la antrenament și plecai ultima și nu ți închideai niciodată antrenamentul fără sprinturi. Ei, vedeți, pe sprinturile alea se vedeau în competiție. Dacă eu în antrenament, după zi, după, nu știu, 20-30 de kilometri alergați în ziua respectivă, mai aveam puterea și tăria să mai alerg, nu știu, 30 de, sau 10-15 sprinturi pe o distanță de 100 de metri, înseamnă că aici, de fapt, a fost secretul. Cu alte cuvinte, acum e clar. Momentul ăsta
din anul de grație 1988, când Gabriela Sabo avea 13 ani și a început să alerge la un cross din Parcul Municipal din Bistrița, este debutul unei istorii a fericirii. Dar vreau să știu și ce v-a luat sportul, pentru că mi-e clar ce daruri v-a făcut. Nu mi-a luat absolut nimic. Ceea ce sunt astăzi sunt datorită sportului pe care l-am practicat. Și eu sunt foarte datoare sportului pe care l-am practicat. Dar stând de vorbă și cu doamna doctor de la Lotul Național de Atletism, doamna Conea, Dumnezeu să-l dignească, încerca să-mi povestească despre atitudinea mea și toate lucrurile astea. Mi-a spus că la atitudinea pe care eu am avut-o ca și sportivă, la voința și la perseverență, aș fi putut să fac orice altceva în viață. Depindea foarte mult de părinții mei, pe ce drum m-ar fi pus la momentul respectiv. Și asta s-a văzut și în școală, că eram la fel de, mai ales la clasa 1-4, eram la fel de dornică de a face lucrurile imediat. Înțeleg că mamei dumneavoastră nu i-a plăcut foarte mult că veți alege sportul de performanță. La început, după aia cred că a fost fericit. Dar nimeni n-a știut că voi alege sportul de performanță. Niciodată nu știi că vei merge pe drumul respectiv. Cert este că după ce am câștigat acel cross școlar și îmi țin minte luna aprilie, niciodată nu o să uit, 88 luna aprilie, încă la Bistrița aprilie... E încă frig. E frig și n-a fost o zi foarte luminoasă așa. Cert este că am câștigat, am fost selecționată. Mama a fost cea care a zis: mai singura fată merge și face sport, merge și aleargă, face sport. Dar văzând că tot vin acasă cu medalii și câștig foarte multe competiții de la vârsta mea în prima fază, nu avea ce să se mai opună. Deja apucasem să merg pe un drum. La rezultatele pe care le-am avut, a meritat tot efortul și am o vorbă pe care o spun de fiecare dată, că suma sacrificiilor trebuie să fie mai mare decât suma regretelor și că pentru fiecare lucru în parte trebuie să faci un sacrificiu, dar nu trebuie să-l conștientizăm, să nu vorbim despre el, pentru că fac parte din tot complexul de lucruri. Sportul nu mi-a luat nimic decât mi-a dat. V-ați retras din sportul de performanță fără foarte mult zgomot, într-o discreție care i-a uimit pe mulți. Când am simțit că nu mai pot, m-am retras. Ce înseamnă nu mai pot pentru Gabriela Sabo? N-am mai putut. Am simțit efectiv că mintea mea nu mai poate să fie, nu mai este focusată și nu mai poate să ducă antrenamentele respective. Degeaba corpul îmi spunea da, dacă mintea îmi spunea ba. Și atunci mi-am ascultat mintea și mintea mi-a zis nu. Și când a fost acea luptă între minte și corp, am ascultat mintea. Și m-am retras. Nu le venea să creadă că mă retrag din activitatea sportivă, pentru că decizia a fost brusc luată în urma unei competiții. Eram, și țin minte, eram în Anglia. Și mai ales în Anglia eram extrem de iubită și sunt și astăzi extrem de iubită în rândul fanilor care cunosc atletism. Nu am retras în 2004, dar în 2002 am alergat record european acolo în sală. Că după aceea să vin și să abandonez și zic, nu merge așa ceva. Zic, nu mă regăsesc eu în lucrurile astea sau în starea respectivă. Așa că am abandonat, am venit în zona de încălzire. Mi-am văzut antrenorul, fizioterapistul și nu știu ce și am zis gata, eu din momentul ăsta mă retrag din activitatea sportivă. Abia după aceea, a doua zi, îmi puneam întrebări, ce voi face, cum este să nu mai fii sportiv de mare performanță. Da, așa a fost o luptă, să zicem, internă. Am venit acasă, toată lumea, mă rog, medicul lotului în jurul meu, doamna Conea, și... mi-am spus foarte, foarte franc și doamne doctor, zic, puteți să mă duceți oriunde în lumea asta și puteți să-mi faceți toate controlele de pe pământ, cert este că eu nu mai pot.
Deci nu mai pot să alerg, nu mai pot să suport duritatea antrenamentului până la urmă, că asta a fost, nu duritatea competiției, duritatea antrenamentului. Și doamna doctor mi-a întins mâna și a zis... De fapt era admirația pentru... Pentru această recunoaștere, sau mai exact, cunoaștere de sine, e foarte greu să recunoști că, nu mai că pot. Drumul s-a închis și urmează altceva. Gabi, ce s-a întâmplat? Ești supărată pentru locul acesta? Să fiu sinceră, nu sunt supărată, pentru că, efectiv, nu știu ce s-a întâmplat cu mine în ultimele două săptămâni. A fost foarte bine și în antrenament și în tot, chiar record personal. Și nu-mi revin de la altitudine. Probabil că am stat prea mult la altitudine și încă efectul nu se vede. Nu știu ce să zic, nu știu. Chiar căutam cauza și cu Jolt împreună. Și... Pentru că nu sunt eu pe pistă. Nu știu ce se întâmplă. După atâtea campionate mondiale cu medalii, iată a venit unul fără medalii. Cum e pentru tine? Să fiu sinceră, eu sunt ușor spre sfârșitul carierei. Lăsăm locul acelor tinere care vor să se afirme. Eu mi-am făcut datoria din 91 și până acum. Îmi pare rău că n-am putut să fac față acestor campionate mondiale. Îmi pare rău, dar asta e viața. Nu iau ca atare, nu sunt supărată. O să te vedem și anul pe pistă. Cred că Olimpiada va fi ultimul concurs pentru mine. Să vorbim de drumul care s-a nodat de la această decizie mai departe, pentru că foarte puțin știu și eu vreau să le spun acum. Gabriela Szabo, cea de după retragerea din 2004, a început un masterat, l-a terminat strălucit. În 2009 a devenit doctor al Academiei Naționale de Educație Fizică și Sport, vorbind despre anduranța în sporturile de fond și semifond. Am citit această teză și am vorbit și cu profesorul dumneavoastră, Gagea. Exact. Pentru că, exact așa, repet, ca un sedentar care habar nu are cum e să fii pe pistă, m-a interesat foarte tare să înțeleg cum e cu anduranța asta, cum poți să înțelegi când ești eficient și poți fi și mai eficient dacă te cunoști bine. Știți cum e? Atletismul este un sport extrem, extrem de complex. Un sport cu foarte multe științe incluse. Înțeleg de la dumneavoastră că, în primul rând, o mișcare a minții și abia după aia a corpului. Exact, dar ceea ce trebuie să știe telespectatorul și să înțeleagă telespectatorul, că atletismul, așa cum spuneam, este un sport extrem de complex, cu foarte multă știință înăuntru, adică trebuie să ai baze de fiziologie, trebuie să ai baze de biochimie, trebuie să ai baze de psihologie, metodică de antrenament, deci e un complex. Asta face Academia de Educație Fizică și Sport, pregătește sau ar trebui să pregătească antrenorii pentru marea performanță, așa cum de fapt s-a întâmplat în anii înainte de 90, când antrenorii erau extrem, extrem de bine selectați din grupe și pregătiți încă un an în plus în facultate. Așa s-a întâmplat și cu doamna Mariana Bitang de la lotul de gimnastică, așa s-a întâmplat și cu soțul meu, care a fost încă un an ținuți în facultate, super specializați. Deci au fost foarte bine pregătiți pentru mare performanță. Ceea ce astăzi nu se mai întâmplă în facultățile de educație fizică și sport. Toți sunt profesori, dar poate nu toți vor să fie profesori, poate vor să fie antrenori. Și atunci, ca să fie antrenor, trebuie să fie extrem, extrem de bine pregătit pe toate laturile și pe toate aceste, să zicem, științe ale antrenamentului sportiv. Eu, după ce m-am retras din activitatea sportivă, mi-am zis, da, eu nu pot să fiu Gabi Szabo, cea care stă acasă, așa că... Și de altfel a fost o întâmplare că m-am dus la Academia de Educație Fizică și Sport să urmez cursurile. Știu că, de fapt, drumul vă ducea spre ASE, a fost o opțiune întâmplătoare. Drumul mă ducea spre ASE și îmi doream foarte tare să mă duc spre ASE. Vreau să ies din acest domeniu al educației fizice și sport, pentru că, nu știu, așa eram. De ce? Am zis, poate că nu vreau să fiu profesoară într-o școală sau, nu știu, nu vreau să fiu antrenor sau profesor și să antrenez la un club sportiv, poate vreau să fac altceva. Cert este că m-am dus la Academia de Științe Economice să mă interesez ce cursuri sunt pentru master. Erau finanțe, bănci, etc. Dar m-am împrietenit foarte tare cu o doamnă secretară de acolo, foarte drăguță de altfel. Mi-a dat o broșurică, nu știu ce, am studiat-o și zic, parcă mi se potrivește, ziceți-mi, resurse umane. Și m-am dus acasă, mi-am pregătit dosarul să mi-l depun la resurse umane la master.
Numai că în dimineața respectivă, când se duc dosarul, am trecut prin fața Academiei de Educație Fizică și zic, hai să intru să salut profesorii pe care îi cunosc. Și mi-a zis, ce cauți tu, Gabi, la ASE? Vino aici la noi, uite, avem două master, una pe kineto și una la antropologie motrică. Și zic, ok, haideți că vin la antropologie motrică, zic, kinetoterapie, zic, parcă nu mă văd să lucrez în spital cu oamenii cu suferințe sau așa. Și zic, da, parcă antropologie motrică merge. Și așa am ajuns la Academia de Educație Fizică și Sport și am stat 7 ani în domeniul academic, unde m-am regăsit după viața sportivă. Pentru că din nou eram în competiție, trebuia să învăț, n-am vrut să mi se pună acea etichetă pe spate, știi, fost o mare sportivă de performanță, dar nici măcar nu trece pe aici, pe la așa, sau că totul mi se cuvine. Nu, m-am dus zi de zi la cursuri, eram extrem, extrem de perseverentă. Toată lumea mi-a spus asta și toți mi-au vorbit despre modestia dumneavoastră unică, așa mi-au zis, exact cu aceste cuvinte. A, mulțumesc, și, mă flatează. Eu o simt acum și în clipa în care noi vorbim, la un an exact după mandatul dumneavoastră, primul an din mandatul de ministru. Dar ce vreau să vă spun și că nu vreau să trecem peste lucrul ăsta și telespectatorii trebuie să știe și îmi place să le povestesc. De altfel, am lucrat aproape 8 ani de zile și la Federația Română de Atletism în funcție de vicepreședintă. De acolo am fost aleasă în forurile internaționale pe domeniul meu de atletism și tot așa participam și nu numai că am participat, dar mergeam la foarte multe congrese, mergeam la foarte multe cursuri pe partea asta de leadership, de partea de management, de comunicare. Mie nu-mi place să ies în față și să mă lau cu niște lucruri pe care sunt normale să le faci după viața sportivă. Dar am investit foarte mult în educația mea. Așa că n-a fost o întâmplare. Multe lucruri nu sunt o întâmplare sau că au venit pentru că eu sunt Gabi Sabo sau datorită rezultatelor mele din activitatea sportivă. Nu, pentru că chiar mi-a păsat și chiar asta vreau să scot în evidență și generațiilor tinere, că faci sport de mare performanță, dar în paralel trebuie să aduci și educația la nivelul sportului de mare performanță. Iar eu asta am încercat să fac. Iar funcția de ministru pe care am primit-o acum un an de zile a venit pur și simplu. Mi se pare corect. De ce vă spun lucrul ăsta? Mi se pare normal. Pentru că sportul ne-a dat atât de multe lucruri, iar noi, la rândul nostru, trebuie să dăm înapoi sportului. Funcția de ministru nu face altceva pentru mine decât să dau ceva sportului în general astăzi. Și asta fac. M-am uitat și vă urmăresc ambițiile. Să organizăm impecabil europenele de gimnastică din 2017, Brașovul să câștige... Este un efect, dar strategia Ministerului Tineretului și Sportului, de când am venit eu la minister și eu încerc să o promovez pe toate canalele și vă mulțumesc, sunt 3 piloni extrem de importanți. Sportul de masă, unde am alocat și am triplat sumele, comparativ cu 2014, triplat sumele, tocmai pentru a face promovarea sportului de masă în rândul tinerilor, copiilor, în rândul oamenilor, adică copiilor de școală. Ca să spunem concret, asta înseamnă o șansă în plus pentru fiecare copil care ar fi la Iași, la Bistrița, categoric, la Mizil, și toate proiectele astea, proiectele astea nu le face Ministerul Tineretului și Sportului, pentru că noi nu avem, să zicem, resursa umană să implementăm un asemenea proiect, dar le desfășurăm prin federațiile naționale. Ceea ce le cer de fiecare dată federațiilor naționale este să comunice cât mai mult aceste proiecte importante de promovarea sportului de masă și care se desfășoară la nivel de România, acolo unde federații aleg să implementeze proiectul respectiv, pierde cuberta. A doilea pilon important pe care ne axăm este sportul de mare performanță. Este pentru prima oară când vorbim de o piramidă a finanțării sportului de mare performanță și pe obiective extrem de clare și corecte. Ce mă interesează pe mine în momentul de față? Este să luăm medalii internaționale, pentru că asta înseamnă sportul de mare performanță, participările în competiții internaționale și cât mai mult sportiv la lotul național. Și toate lucrurile astea tot prin federațiile naționale o facem și am crescut bugetele considerabil comparativ cu anii trecuți. Și partea de infrastructură sportivă. Pentru că degeaba cerem performanță sau sport de masă dacă nu ne axăm și pe partea de infrastructură sportivă. Și aici, de altfel, am investit sume considerabile în infrastructura sportivă și mai ales în centrele de pregătire ale noastre. Ținut foarte tare ca astăzi să ne vedem cu echipa de gimnastică care abia s-a întors din China, să-i felicităm, să le îmbrățișăm și să le mulțumim pentru rezultatul frumos pe care l-a obținut la campionatul mondial. După cum știm, în spate
în spatele rezultatelor fiecărui sportiv stă o echipă, o echipă importantă de antrenori, masări, etc., federație, cluburi. Le mulțumesc și lor, chiar și familiilor voastre, care au înțeles cât de importantă este performanța, că vă susțin și că sunt alături de dumneavoastră. Mulțumim! Mergem adiacent pe partea de legislație, unde o să aducem modificări importante și în contul fiscal. Au fost acceptate în prima fază de premier și de ministrul de finanțe. Acum doar trebuie să treacă de guvern, în ședința de guvern, să fie aprobat codul fiscal și să treacă și să-l trimitem în Parlament. Deci sunt lucruri importante pe care le înțelegem facem prin asta sport. Că sportivii din generațiile următoare vor câștiga mai mulți bani decât Gabriela Szabo în urmă cu 10-15 ani. Atenție foarte mare, cel care ajunge să facă sport de mare performanță, da, este o meserie în sine și că trebuie să câștigăm foarte mulți bani. Eu cred că e o vocație retribuită, dar nu e o meserie ca oricare alta. Dacă vorbim de sportul de masă, atunci trebuie să vorbim de niște lucruri extrem de concrete. Facem sport pentru că vrem să fim sănătoși, pentru că vrem să ne petrecem timpul liber în bazele sportive ale noastre și că sportul face educație și că ne pregătește pentru viață. Dacă vorbim de sportul de mare performanță, aici este cu totul și cu totul altceva. Deja vorbim de o vocație, așa cum spunea și dumneavoastră, vorbim de o profesie în sine și că putem să câștigăm și bani de la club, de la federații. Și vreau să scot în evidență aici că pentru sportul de mare performanță, pe lună dăm la 1200 de sportivi lunar, plătim indemnizații. Criteriile le fac tot federațiile, nu noi le facem criteriile. Criteriul, adică la indemnizația cea mai înaltă, trebuie să te clasezi pe locul 1 și 6 la campionatul european, mondial sau jocuri olimpice, să primești indemnizația cea mai... cea mai valoroasă. Da. De asemenea, plătim și antrenorii de lot național, adică plătim sportivi, dar plătim și antrenorie. Și atunci și antrenorii din partea Ministerului Tineretului și Sportului primesc indemnizații lunare destul de... consistente și destul mi se pare că e normal așa. Mi se pare corect, categoric. Gabriela Szabo, vă apropiați de vârsta de 40 de ani, care în istoria subiectivă a oricărei femei e o graniță. Vă temeți de această vârstă? După cum vă amuzați, n-aș zice. Făceam promovarea sportului într-o școală din București și am primit unul dintre cele mai frumoase complimente de la un băiețel de clasa a 8-a, parcă. Mă rog, ajung în fața clasei, mă prezint cine sunt, iese băiețelul în față și zice, nu vă supărați, dar numai să glumiți. În ce clasă sunteți? Păi zic că nu, sunt profesoara voastră de la oră. Nu, sunteți în clasa 11, cum adică sunteți profesoară? Par eu așa, dar totuși, dacă am terminat o facultate și sunt profesoară, înseamnă că am 24 de ani. Dacă mai pui puțin... Nu, nepăcăliți, nu se poate. Sunteți în clasa 11. Zic, să știi că mi-ai făcut cel mai frumos compliment pe ziua de astăzi, dar nu mai am 24 de ani, nici 26. Mă apropiu de vârsta de 40 de ani. O vârstă pe care o accept cu demnitate, așa, și... cu încredere. S-a schimbat ceva de-a lungul acestor 4 decenii, de data asta nu în experiența sportivă a campioanei, ci pur și simplu în experiența de seducție a Gabrielei Szabo. Pentru că îți trebuie un adevărat instrumentar să câștigi atâția fani, atâta public de toate generațiile. Am încercat să nu mă schimb niciodată. Și că orice succes trebuie să te țină cu picioarele pe pământ și să nu-ți fură mințile. Te bucuri, e adevărat, te bucuri pe moment, dar trebuie să-l uiți imediat pentru că vine următorul obiectiv. Așa am fost și în sportul de mare performanță. Niciodată nu mi-am n-am conștientizat cât palmaresul meu sportiv. Abia acum vorbind despre el și văzând ce se întâmplă la nivel de sport de mare performanță în România, spui, domnule, dar cum am putut eu să fac palmaresul ăsta sau să realizez palmaresul ăsta uriaș? Și iar un compliment frumos pe care l-am primit săptămâna trecută, chiar la Praga, fiind la campionatul european de sală, am fost invitată de organizator să fac eu premiera la 1500 de metri. Tot stadionul s-a ridicat în picioare și a fost iar un compliment pe care l-am primit datorită carierei sportive pe care am realizat-o și când am ieșit de la premiere era așa o codă de aproape 100 de metri, toată lumea vrea autografe. Deci iar un compliment pe care l-am primit foarte, foarte drăguț din partea fanilor. Eu cred că e pur și simplu o compensație normală. Doamna Gabriela Szabo. Înainte de toate, dați mi voie și mie să vă salut și să vă mulțumesc pentru această onoare pe care mi-o faceți în această seară de a primi titlul de ambasador al turismului românesc.
ce poate să fie mai frumos să călătorești, fie în România, fie în străinătate, și să-ți promovezi țara și să vorbești frumos despre țara ta și să-i convingi pe străini să vină și să-ți viziteze țara care te-a făcut ceea ce ești astăzi. Eu vreau să vă mulțumesc din suflet pentru această titulatură de ambasador al turismului românesc. Să vă doresc mult succes și sper că împreună să facem lucruri minunate pentru această țară numită România. Mulțumesc mult! Doamna Gabriela Szabo, contractul și pașaportul, și vă mulțumim pentru prezență și buchetul de flori și vă invit să urmăriți în continuare spectacolul de gală alături de campionii de la masa dumneavoastră. Vă mulțumim foarte mult! Și acum vă rog să primiți această provocare finală. Aveți în fața dumneavoastră un sedentar notoriu eu și eu vor mai fi și alții care s-au uitat la noi în această dimineață. Scurt, concis și seducător, pentru că e foarte important în această lume a comunicării, trebuie să îi convingeți pe unii ca mine, care ați văzut se prefac că nu mai mănâncă la micul dejun croasante și alte păcate dulci, că sportul le-ar putea aduce o nouă dimensiune a existenței lor. În primul rând, corpul omenesc e construit pentru mișcare. Deci ne place sau nu ne place, avem datoria să mișcăm corpul. Noi l-am dus în starea de sedentarism, dar corpul are nevoie de mișcare. Sportul înseamnă viață până la urmă, sportul înseamnă socializare, sportul înseamnă mult mai mult decât îl privim noi astăzi la prima, să zicem așa, fotografie. Iar un lucru pe care l-am citit zilele trecute și care mi-a plăcut foarte, foarte tare, este că marile companii din Finlanda plătesc angajaților abonamente la sălile de fitness. Dar de ce le plătesc? Pentru că dacă e sănătos, ai o stare de bine, muncești și mai bine. Eu fac la mine. Se acumulează atât de multă energie negativă peste zi, iar seara merg și alerg 10 minute, un sfert de oră. Nu vă puteți imagina cât de fericită sunt și cât de bine mă simt după cele 10 minute petrecute în parc. Deci asta trebuie să facă fiecare, să zicem, cetățean al României. Un alt exemplu pe care vreau să-l scot în evidență este că Suedia, o populație de 6 milioane, mai mult de jumătate din populație practică sport de masă. Tocmai pentru că corpul omenesc e construit pentru mișcare. Noi nu avem încă, din păcate, un cult al sportului. Îl veți construi dumneavoastră treptat ca ministru și ca imagine perpetuă a unei campioane cu palmares unic. Deocamdată am reținut atât pentru toți prietenii noștri care s-au uitat în această dimineață la noi. Că dacă voi face sport, mă voi împrieteni cu mine și asta cred că deja e un beneficiu dincolo de datorie, așa cum mi-ați spus și deja am început să retractez. Cu promisiunea că vom fi mai voioși, mai prieteni cu noi. O să mă duc acasă și o să alerg puțin. Vă mulțumesc pentru dimineața de azi. Dacă vreți un partener de mișcare, de sport, cu mare drag o să dau la dispoziție. Nu cred că vreau să mă fac într-atât de râs, dar vă mulțumesc. Da, nu. Știți ce înseamnă? Nu trebuie să ne fie rușine să ne mișcăm. Atenție foarte mare. Pe multe persoane le-am auzit, îmi este rușine să merg în parc și să alerg. Nu există așa ceva. Nu există. Ați iubit corpul, nu este o rușine. Când pe acest corp care a făcut atâta performanță puneți o rochie strălucitoare, e ca și mai pune o broșă la rever sau e pur și simplu un gest banal al campioanei? Respect foarte tare oamenii cu care intru eu în contact și atunci, da, sunt foarte atentă la modul cum mă îmbrac și la modul cum mă prezint, pentru că prima impresie contează extrem, extrem de mult. Și tot ceea ce fac, fac pentru respectul pe care l-am pentru cel cu care mă întâlnesc sau cu cel cu care intru în contact în ziua respectivă. Vă mulțumesc, ne-am simțit prețuiți și respectați astăzi. Vă așteptăm și cu altă ocazie. Mulțumesc! Mulțumesc!